Bună ziua, bună ziua! M-a sunat ieri un prieten din Statele Unite ale Americii să-mi spună că ar vrea să se relocheze înapoi ori în România, ori în Spania. După 13 ani de Statele Unite ale Americii, cu două business-uri destul de profitabile până să vină Trump la putere, și mi-a explicat și care e situația în Statele Unite ale Americii. Pe scurt o să vă spun. Are un business cu îngrijirea bătrânilor, deci un fel de casă de bătrâni sau casa seniorilor. Se plătea foarte bine până să vină Trump. În momentul de față mi-a spus că doar din tăieri are câte o pagubă de peste $7.000 pe lună. Al doilea business pe care îl are, renovări de interioare, are 20 ceva de angajați și din păcate nu-și prea încasează banii din asigurări și vine cu bani de acasă din celălalt business, de la businessul cu îngrijirea bătrânilor, ca să spun așa. Și ca să facem un pic haz de necaz, îl întreb: măi, câte sunt ouăle la voi? Chiar pe bune, nebunia aia cu ouăle, cu au ajuns ouăle la prețuri așa de mari? Și îmi zice: Vasile, 30 de ouă în Statele Unite ale Americii costă $47. $47, adică undeva la $1,5 ou. Vreo 7 lei. Asta așa ca idee pentru suveraniștii noștri care dădeau ieri sau alaltăieri, de fapt, cu ouă în forțele de ordine. Dacă dădeau doar cu ouă, nu era așa un mare bai, pentru că nu-i răneau pe oameni. Am înțeles că sunt vreo 7 oameni, 7 jandarmi răniți, cu pavele și cu alte minuni, obiecte contundente tari cu care au dat în jandarmi. Dar așa ca și metaforă, în Statele Unite ale Americii oamenii n-au ouă, se bat pe ouă, iar în România au ajuns suveraniștii să dea cu ouă, să arunce cu ouă în jandarmi. Și de fapt, ce vreau eu să spun din toată povestea asta, ca să intrăm așa un picuț în subiectul care ne interesează foarte tare în momentul de față, Statele Unite ale Americii au intrat într-un fel de recesiune și o să vă și spun și o să vă și arăt de ce. Bursele se prăbușesc, Wall Street s-a săturat de haosul creat de Trump, posibilitate reală ca SUA să intre în recesiune. Investitorii de pe Wall Street, cea mai mare piață de capital din lume, spun că s-au săturat de haosul creat de către Trump, în timp ce cotațiile companiilor americane se prăbușesc, iar un fost șef al trezoreriei afirmă că SUA ar putea intra în recesiune. Aici este un articol de pe știrile ProTV. Pierderi de mii de miliarde de dolari, mai precis vreo 2000 de miliarde de dolari s-au pierdut, oameni buni, de când a ajuns Trump la putere. Și știm foarte bine că ieri anunța Trump dublarea tarifelor vamale. O să vă arăt mai târziu că a renunțat până la urmă această măsură, pentru că ar fi băgat în cap total economic Statele Unite ale Americii. Dar haosul deja și instabilitatea și incertitudinea piețelor se vede foarte bine și pe rezultatele burselor. Și cele mai recente amenințări comerciale ale lui Trump erodează și mai mult încrederea în Wall Street. Acțiunile americane au scăzut rapid la minimele sesiunii după ce Trump, din senil, aș fi zis eu, nu din senin, Trump din senil, a anunțat pe Truth Social că administrația dublează tarifele la aluminiul și oțelul canadian până la 50%, scrie CNN. Dar a revenit între timp, o să vă prezint și știrea în celălalt material de mai târziu, pentru că nu vreau să ne lungim prea mult pe acest lucru. Vreau doar să vă arăt, înainte să vă arăt ce spune
și să discutăm ce spune Andrei Caramitru, care este un specialist în economie, să vă spun că a apărut ieri noul premier al Canadei, care le-a spus, da, băgați 50%, băgați 50%, vă băgăm și noi. În momentul de față, Statele Unite ale Americii s-au făcut de un râsul curcilor, cum ar veni, cu Canada, pentru că Canada reușește să țină în șah foarte bine Statele Unite ale Americii și nu o să îi meargă lui Trump toată această manevră, veți vedea, pentru că oamenii în Statele Unite ale Americii deja sunt foarte nemulțumiți, sunt foarte mulți miliardari care încep să ceară capul lui Moțoc, capul lui Moțoc vrem, și s-ar putea să vedem în curând cum Musk va fi pus pe liber, dacă nu se va întâmpla ceva foarte, foarte nasol în Statele Unite ale Americii, care să ajungă să transforme Statele Unite ale Americii într-un război civil, Doamne ferește. Ce zice domnul Andrei Caramitru? Explicația mea pentru prăbușirea bursei în Statele Unite. Este o luptă de putere. Trump și MAGA vor să impună o viziune extremă și pe economie și pe geopolitică, un izolaționism extrem prin tarife, abandonarea aliaților, totul pe repede înainte. Acum, cei puternici din SUA nu vor asta, dar le este frică de Trump și atunci îi dau o lovitură masivă economică. E suficient ca presa economică să creeze stres și incertitudine și ca marile fonduri să vândă masiv acțiunile rapid. Toată lumea pe termen scurt pierde foarte mulți bani, în special oamenii simpli care au economiile și pensiile pe bursă. Deci popularitatea lui Trump se duce în cap și nu prea mai are pârghii chiar să facă ce vrea. Realitatea te lovește foarte, foarte rău. Eu nu cred că mari miliardari nu vor permite să ajungă să își piardă jumătate de avere că vrea Musk și Trump să dea foc la totul. Nu merge. Deja nu mai merge. Și mai e ceva. Faptul că UE, Ucraina, Canada rezistă hotărât la Assad înseamnă că și-au făcut un calcul că Trump nu are toate cărțile în curând și în curând va ceda. Donald Trump, you don't have the cards. You don't have all the cards. În mod normal, în 2-3 săptămâni vom vedea multe dintre măsurile și isteria MAGA care vor fi eliminate sau reduse. Trump, dacă nu e nebun, o să elimine gradual pe Elon Musk și ceilalți demenți din jur. Aș adăuga, dacă nu e nebun sau dacă nu este agent KGB, Krasnov, care vrea să distrugă Statele Unite ale Americii și face în momentul de față jocurile Rusiei, pentru că acest val și căderea bursei se va simți pe întreaga piață mondială de capital, inclusiv în Uniunea Europeană, România și China. Și nici chinezii nu văd cu ochi buni aceste manevre imbecile ale lui Trump și ale lui Musk. Trump, dacă nu e nebun, așa, deja a fost o întâlnire dură între Musk și ceilalți din cabinet care l-au criticat. Acțiunile Tesla se prăbușesc amețitor, deci și averea lui Musk se duce de râpă.